fost astăzi? Prea mult bombați. TT3. Să ne punem toate pe la gât. Pentru închiderea trilogiei. Iată, așa sunt alergătorii care iubesc această. Face toate, iar cel mai mult și cel mai mult fac numărul mare de participanți. Se putea și mai bine, dar Raluca, astăzi ai făcut ca această cursă să arate foarte simplu. Avem locul 3. Bravo! Haideți să vedem! Frumoase concursuri și suntem mari fani. Deci și cursa de astăzi câte ture? 5 ture? Nu e simplu.